vlog. Știu că nu mi-am postat de mult, dar am avut un hacker pe ăsta care acum am ajuns prieteni. Și azi vreau să facem un porc. Mi-a dat creativ și uitați ce mi-a făcut lucruri noi. Da? Uite, ăla l-am făcut eu că mi-a dat. Am doar 24 de ore. Uitați ce scări am făcut. Deci să nu vă întrebați cum a intrat pe serverul meu. Bun. Iar am mai sunat și ți-am dat ocupat. Nu e adevărat. Hai lasă răgeala că nu mai sună bam bam. Nu te mai vrea fantom la bam. Hai să mergem la taropam. Hai cu ciocolata. Stop. Hey, ai ringă numele ea, numele ea. Cam asta o să fie un cap de porc. Din păcate. Cred că v-ați dat seama, nu ați. Deci să vă prezint pe aici. Avem aici un cap de iepuraș. Da. Bun. Și vreau să mă uit și eu aici la un porc. Cred că am porc. Porcoșor. Ce față are. Deci... Da, e ok și... Nu, cred că le iau pe acesta. Bun, am revenit. Și vreau să mă la un porc. Ce porc? Deci are două nare roșii. Ok. Pa, porc. Porcule. Montați un pic să facă zi. Deci, uitați ce soare cute am. Deci, aici e un supermarket, un mini poliție, nu știu. O să vă arăt după aia, ce terminăm. Hai, gata, heia. Ne urcăm așa, venim bam, ce cute, drăguț. Mergem așa la bam. Pe bune. Bun. Un porc se uită la mine ciudat. Cred că știi că vreau să-l fac gen așa și o să punem niște geamuri. Aici e ușa. Hai să găsim teia, numai hai să găsim teia, numai hai gândoa, numai Tută, domne. Mai gândoa, numai Bun. Hai linga treia, numai hai linga treia, numai Deci vreau să fac acoperiș așa. Credeți-mă că știu ce fac. Pe bune. Gata. Dar cred că nu fac bine. Așa că luăm așa. Bun. Sunteți în case, băi, deci ca să înțelegeți, fraților, am vorbit o chestie, nu avem voie sub pământ, avem voie în oraș, nu putem să ieșim din oraș și putem și în casă. Hai, nigate, numai Bun. Hai, nigate,
așa va arăta, da, porcul. Eu o să fac în spate ușa, da, ca să fac Bă, am uitat, stați, mai mi-a dat și de cram, irai. Un porc e mai și înalt, da. L-am făcut prea mic, gen de data asta. Gata. Deci trebuia și mai mare, gen nu e problemă pentru mine. Dar gen m-am supărat așa, pentru că, bă, eu chiar m-am chinuit, da, și mi-am dat seama. Pentru unii crede că nu m-am chinuit, da. Bun. Ia mi-a dat cam. Bun. Ai lingă. Vedem de câte blocuri mai fac. Deci, ochi, gură, dar gen nu merge, dă și mai mare. Hai, liga, trăiam, hai, liga, trăiam, Bă, iepurașul ăla nu-i nimic, dar gen, asta o să facem o bagă. Bun. Uitați cât de mic era casa atunci și uite cât de mare e acum. Bun. Bă, iar șervane, mi-e o somn, credeți-mă. Bă, uitați ce mi s-a întâmplat. Așa, gata. Tare. Bun. Bun. Bun, hai să punem aici 2. Bun. Așa. Bun. Aici punem. Am uitat, scuzați-mă. A început și ploaia, fraților. Fraților? Nu știu. Bun. Acum, haideți să facem mutra. Hei, Bun. Mamă, dar ce aici, fraților? Bun. Ai ligat what the man? L-am omorât, nu știu ce. Bă, haideți să vedem mergem la un porc. Zburăm.
Păc. Deci are un ochi. Ok. Să mă la el. Bun. Ok, mersi por... Deci un ochi așa, unul ok. Nu așa cum le-am pus eu. Bun, haideți, gen un ochi. Ia că eu un porc aici, să mai vedem o dată. Deci, te rog frumos. Bă, iar. Bun, am revenit. Oh, ce bine, el am ieșit, Doamne, tu l-ai, Doamne. Bun, gata. Ia, ce cred că e? Eu zic să punem așa. Bun. Acum putem să facem asta. Bun, pam, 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 dojam mai pas. Bun, gata. Haideți să facem. Mai întâi punem două uși. Mama, haideți să punem... Da. E de la Creeper. Bun, haideți să băgăm astea. Mai multe. Ce facem, mă, Robo? Ana, cred că nu ți-a ales gen în momentul potrivit. Robo era prietena mea, Ana Banana. Gata? Mă, ce asta? Robo nu trebuia să faci asta. Tu nu ești programat să fii prietenos. Intrus eliminat. Bun. Ar trebui să fii gen prietenos. Unde-i sabie? Trebuie să te protejezi. Hai să vedem ușa asta dacă e ok. Gen pot să... Hai să ne dăm un pic pe Survivor. Bam, bam, bam. Mă duc să-i dau mesaj lui prietenul meu, hacker. Bun, haideți. Haideți să îl sun un pic pe hacker. Bun, am vorbit cu el și da, pot e. Așa că o să îi spun acum pe mesaj. Dai drumul. Dar nu merge, uitați. De să văd. Uitați. Bun, am vorbit cu el. Poate a fost mai dată, din păcate, să mă ajută. Mersi, dacă vezi videoclipul ăsta, mersi. Mulțumesc, hackere. No. Am zis numele lui. Ups. Netu. Ciorbondo. Deci, da, bam. Bam. Bun, haideți să-i facem.
Bun. Așa, mi-e un somn. Revin după ce termin tot, ca să-mi dați o notă. Am vrut să fac cât sunt ăștia, uitați. Și nu știu de unde vine, mamă, toate nici nu știu de unde vine. Am murit toți. Cred că mergem un pic în expediție, că nu știu de unde vine. Dacă știți, voi, vă rog frumos, ziceți-mi, vă implor. Uite, haideți. Eu vă las să termin. Bye, bye. Bun, sunteți gata. Bun, o să mă întorc. Așa, 3, 2, 1. Bun, 3, 2, 1. Și așa arată camera, prea goală, știu. Dar e un poc. Pe bune. Bun, așa cam arată pe față. Așa arată dacă ne lăsăm în sus. Orașul. Bun, haideți să vă prezint repede videoclipul ăsta, repede. Deci avem aici piscina, dar am acoperit-o în primul episod, am făcut-o. Să știți că am pus apă. Uitați, vede apa de aici. Bun, aici avem piscina. Așa, gata. Aici avem casa mea, în care o să vă arăt în celălalt loc. O să vă arăt casa mea în următorul video. Aici avem animăluțe. Acolo o să fie ceva secret, nu vreau să vă arăt. Ok. Acolo avem un magazin în care avem mâncare și dat. Aici o mini fântână, un creeper mini, un tort, acolo avem porc. Cam asta vă pup, pa!